Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi a venit Championship-ul și aș vrea să iau aceste două megaboxuri. Așa, aici am niște misiuni și să vedem ce mapă este. O să iau pe Colt și revin când o să termin meciul. Ok, deci primul meci l-am câștigat și voi reveni cu următorul meci. Și avem chiar 1000 de star point-uri. Oare o să reușim să luăm această ofertă? Nu știu. Haideți să încercăm. Revin cu următorul meci. Da, și al doilea meci l-am pierdut. Dar câte din astea am nevoie pentru 3000? Nu cred că o să luăm. Oare o să reușesc să termin? Revin cu următorul meci. Da, și am câștigat meciul ăsta. Cred că totuși măcar acel megabox o să îl pot lua și sper să pice ceva. Așa. Și o să revin când termin al treilea. Așa, deci e clar că nu o să mai am șanse să iau oferta aia, dar măcar să mai fac un win, să pot și eu să iau un megabox măcar. Hai că o să vă arăt și vouă un meci. Partea asta o să-l câștig iarăși. Măcar nu e pe trofeu. Da. Mortis e cam ric pe mapa asta. Așa, aici trebuie să iau și eu măcar câteva gemuri și să nu mor, mai ales nu suport asta, pe bune acum. Uitați-vă și voi. Cu câte trofee mă dă? Trebuie să fugim. Nu. Da, după cum așteptam. E bine că a luat el 10 gemuri, chiar 11. Și ca să putem să apărăm.
Perfect, am câștigat. Oh, chiar 400 din astea am dat. Da. Dacă mai fac 3 win-uri e foarte bine. Dar cred că o să deschid Megabox-ul. Hai, 6 iteme. 5. Nu pot să cred. Ce șansă am. Da, n-a picat nimic. Măcar am luat puncte pe brawler. Apropo de puncte, aici pot să iau și am Shelly de Power 8 la 2300 de trofeu, wow! Upgrade-ul ăsta mi-a cam scăzut din bănuci, dar nu e problemă. Și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Luca, pa!